Toto? Da, nu eu. Un câine mort. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog de pe acest canal. Sunt foarte fericit că am apucat să mai fac unul, deoarece vreau să postez tot mai des, pentru că numai așa pot crește acest canal și numai așa vă pot oferi mai multe lucruri noi. Astăzi ne întâlnim cu un prieten de-al meu ce are, nu știu exact ce este acum, enduro, cross, un cross, să zicem așa, un cross KXD Pro 225. Să știți că este super bun de început și chiar își face treaba. Mie unul chiar îmi place. Am zis că ne întâlnim aici la groapă. Hai că îl și sunăm. Aici am pus telefonul. Și voi să-l înfășurați așa în ceva, că se poate sparge ușor. Aș fi vrut să vină Andrei, îl știți pe Andrei din vlogul cu Honda CR-F-ul. Dacă nu l-ați văzut, vă aștept chiar acum, puteți să-l vizionați. Dar n-am mai ajuns, deoarece a zis că are crossul la revizie. Se pare că Raul întârzie cu crossul, așa că nu vă mai fac să așteptați. Ne vedem imediat. Hai că se vede deja Raul acolo. Vine. Pune-le aici! Ce faci? Tata? Apar pe vlog, da? Nu e nicio problemă, nu? Deci, ne spui și nouă ceva despre crossul ăsta? Cross 25 KXD. Așa? Și face treaba? Ce avem aici la... Nu mai e manșoanele, ce ai făcut cu ele? Bine, cred că trebuie să mă mai ajungă, că mi le-am schimbat, știi? A, Doamne ajută, erau praf alea. Merg fără filtru. Mergi fără filtru. Da, nu pot să-i dau tare că... Păi nu intră mizerie în motor. E ok? Trebuie să... Merg. Asta o să dea bruptă pe aici. Hai să vedem. Asta știu că nu e abruptă, că am mers pe ea. Ba, așa, abruptă de gen, dacă îi dai... Nu pe aici, gen pe aici. A, pe aici așa? Da, da. Acolo care mică, că n-am mai are rost și nu pot să-i dau tare, pe ce n-am nici filtru, știi? A, da, da, da. Eu. A, că n-am filtru. Ce pornește mai greu? Ce compresie are, i-am schimbat uleiul. Măcar dacă pică, e pe vlog. Bun. Așa, opa, să nu dăm chiar în spin ea. Hai, mergem, vedem în față. Vedem. Dai tu primul. Bă, ce frumos aude, mă. Hai să nu dăm prea tare aici, că sărim. La 50 de kilometri, adică un pic după Timișoara, este o pădure mare, foarte faină. Am mai fost acolo de 2 ori și o să mai mergem să filmăm acolo un ATV vlog. Că așa e frumos. Andrei, când era cu crossul pe aici, nu, un pic mai spate, i-a dat așa mai tare, știi? Și i-a dat roata în gol mult și ne-au venit foarte multe pietre în GoPro, în bulvar. E bine că Raul nu face așa. Acum văd că sunt cam multe utilaje pe aici. Cred că vor să asfalteze drumul ăsta. N-ai ochelari! Eu sunt cu ATV-ul, el coboară mai ușor, dar eu... lejer. Cred că deja vă plictisesc, că tot pe aici fac vloguri. Dar n-am alte zone.
Să avem grijă aici că sunt crengi foarte multe. Noaptea când venim pe aici, sunt, bă, nu știu dacă-ți vulturi, acum am dat ceva păsări mari, știi? Pe deasupra capului. Și dacă n-ai cască, e nasol. Că mi-e frică, mi-a fost frică că îmi sar în cap. Bine că aveam cască. Ne oprim aici, cred că să facem un cadru, că e tare fain. Filmăm ceva. O pedală! Deci, Andrei ne pornește la o pedală. Am făcut și noi niște filmări, să pun ochelarii. Mă duc să fac dacă poate extra pe undeva. Ești prin șanț. Mă duc să... Punem ochelarii. Tot timpul să vă puneți cască, ochelari, mănuși. Dacă se poate și echipament de protecție, armură. Eu n-am. Ar trebui să-mi iau. Pentru că contează, mă, nu poți să știi cât se întâmplă. Poate nu ești tu de vină. Da, tot timpul voi trebuie să fiți precauți. Hai să mă dau și eu pe el, că, aoleu, îmi dau cu casca de crengi. Asta este. Uite aici înclinație. Eu ies mai prin față. Uite aici pe urcarea asta. Place mie. Și aici frumos ieșim direct. Ce trage, bă! 2 ori 4 mă dau. Ăștia care vă uitați, știți că pe aici am filmat niște YouTube Shorts. Mamă, ce pops and bangs! Ia uitați acolo, auziți acolo, bă, ce fain, mă! Hai să vă arăt acum, fraților, un câine, nu știu ce e ăsta, câine, miel, că am călcat pe el. Am călcat pe el acum câteva luni de zile. Hai de aici, hai. Am călcat pe el acum câteva luni de zile. Bă, și-a mirosit roata ATV-ului mult, mă, mult, câteva săptămâni bune. Și am și spălat. La spălătorie, cu carcerul, cu spumă activă. Neactivă. Te-ai speriat un pic. Am filtru, Mario. Dar mergem încet, e câmp și acolo. Hai, vii după mine. Îl las pe el în față. Lasă-mă pe mine că eram o telefon. E... un câine mort. Oh, am uitat avariile pornite. E puțin mai în față locul. E un câmp, adică, știi? E un câmp, dar e mai fain. Imediat, o să vezi. Uite aici o luăm. Să vedem ce e în față. Ieri a plouat, s-ar putea să găsim un pic de noroaie, dar nu pare. Mamă, ce praf lăsăm. Ia, unde am ajuns? Na, hai că-mi dă acum bine cu praf mașina, Doamne. Hai, vezi? Mă duc acasă. A? Acasă. Mă duc acasă. Acasă, hai. Hai, ceau. Oricum, toamna asta și iarna asta vreau să facem mai multe pentru canal. Vreau să merg mai mult pe la pădure. Vreau să mergem mai mult în ieșiri. Iarna ne vom duce la munte, zăpadă, că e foarte fain pe zăpadă cu ATV-ul. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat la mine. Până în data viitoare, vă urez numai bine. Abia aștept să ne revedem la un nou ATV vlog. Vă las și eu aici cu sunetul ăsta.